Puișor, de ce nu te duci tu afară să te joci? Ce faci tu aici? Mă gândesc. Ei, bine, bravo, și la ce te gândești tu? La pom. Tăticule, tu știi cum se numește pomul care face ciori? Păi nu există așa ceva, tăticule, cum să existe? Păi cum să nu existe? Pomul care face mere se numește măr. Corect, așa e. Pomul care face prune se numește prun. Prun, normal. Pomul care face portocale se numește portocal. Da, așa e, fiule. Atunci cum se numește pomul care face ciori? Păi, ți-am mai zis odată, nu există un asemenea pom. Nu există așa ceva. Există, tăticule! Am văzut eu un pom plin de ciori. Că se pleca de atâtea ciori. Ei, păi ciorile veneau așa numai la pom și se așezau pe crengile lui, ai înțeles? Da, și când se foc cad, Și? ele, ciorile, când se foc cad, Ciorile nu se coc. rămân verzi. Cum să rămână vezi, tăticule? Când ele sunt negre. Când e negre, tăticule? Păi, negre, așa ca o locomotivă care trece noaptea printr-un tunel. Ai înțeles? Da, am înțeles. Un singur lucru n-am înțeles. Iar. Cum se numește pomul care face ciori? Puiule, pomul nu face ciori. Una ai pomul și alta ai ciorile. Deci ciorile vin așa mai în vizită la pom. Și merele când vin în vizită la măr? Puiule, merele nu vin în vizită la măr. Merele chiar cresc în măr. Și după ce cresc, zboară? Merele nu zboară, merele cad. De unde cad dacă nu zboară? Din măr, de unde? Și ce fac ele în măr? Păi fac ce fac și ciorile stau. Am înțeles tot, tăticule. Mi-ai explicat foarte bine, dar vreau să spui și mie ceva. Spune, spune. Cum se numește pomul ăla care face ciori? Puișor, drag. Puișor, cumple, ți-am mai zis. Nu există așa ceva. Deci nu există pom care să facă ciori. Nu mai pot. Nu mai pot. Doar e capul. Ce faci acum, tăticule? Mă gândesc Și la ce te gândești? la pom. Pomul care face mere se numește măr. Bravo, tăticule! Pomul care face prune se numește prun. Așa e, tăticule! Pomul care face portocale se numește portocal. Ține tot așa, tăticule! Atunci cum se cheamă pomul care face ciori?